Deși problema nesecurizării captării de apă de la Pildești trenează de ani de zile, autoritățile responsabile au început să se agite abia acum, după izbucnirea scandalului infestării pânzelor freatice cu bacteria Clostridium. Așa că trebuie găsit un acar pe un și a fost găsit. Problema a fost pusă în discuția Comitetului Județean pentru Situații de Urgență și cum constrângerea e mama succesului pentru rezolvarea unei probleme, Garda de Mediu a trecut la amendarea companiei Apaserv, cea care administrează captările de apă, așa că i-a împușcat o primă amendă, evident, din banii noștri, ca să se învețe minte operatorul. 31 mai 2016, o echipă de comisari din cadrul Gărzii Naționale de Mediu, Comisariatul Județean Neamț, a efectuat o acțiune de inspecție și control planificat la compania județeană Apa Servesa Neamț, zona Est Roman, captarea Pildești-Mionești. Urmarea acestui control, societatea a fost sancționată cu amendă în cuantum de 40.000 de lei pentru funcționarea captării Pildești-Mionești în lipsa autorizației de gospodărire a apelor, contravenție prevăzută de articolul 88 din legea apelor. Urmarea acestui control s-au dispus măsuri de remediere a neconformităților constatate, iar Garda Națională de Mediu, Comisariatul Județean Neamț, va urmări respectarea măsurilor trasate. Și cum problema trebuie de urgență rezolvată, s-a dat companiei și un termen de remediere, 31 august, mult prea scurt pentru a fi rezolvat pe o legislație proastă și incoerentă, după care garda vigilentă se întoarce și mai împușcă o amendă, tot din banii romașcanilor. Termenul pentru obținerea autorizației de gospodărire a apelor pentru punctul de lucru zona Est Roman este 31 august 2016. Conducerea companiei Apaserv a spus în Comitetul pentru Situații de Urgență cu subiect și predicat că problema nesecurizării terenurilor din jurul captărilor de apă ține de nerezolvarea problemei proprietății terenurilor care aparțin unor particulari. Problema principală din punctul meu de vedere pleacă de la situația terenurilor care nu este rezolvată. Terenuri care nu sunt ale companiei județene Apaserv, ci sunt ale județului Neamț. Consiliul Județean împreună cu Primăria Roman, în cazul Pildești-Mionești, ar trebui să rezolve problema terenurilor. Din cauza problemei terenurilor nu ni se dă autorizații de apele române și din cauza lipsei autorizației la apele române nu obținem autorizația nimeni. De 3 ani de zile, directorul companiei Apaserv cere autorităților publice locale și Consiliului Județean să rezolve problema proprietății terenurilor pe care se găsesc captările de apă, cu argumentul că în aceste captări nu se pot face niciun fel de investiții de modernizare, așa cum cere legea. Cel puțin 3 ani, și mi-aduc aminte, au fost bani introduși în bugetul Consiliului Județean, prin care s-a constituit o comisie pentru a cumpăra aceste terenuri. Așa, de ce nu s-a materializat? Păi n-aș putea să vă răspund eu aici, întrebați pe cei care au fost în comisie, că nu erau de la obligația Apaserv să meargă la negocieri. Noi puneam la dispoziție, am cerut bani în vederea efectuării, adică cumpărării acestor terenuri. De aici încolo, numai ce demersuri am făcut noi, având în vedere că nu s-a rezolvat situația acestor terenuri, am luat legătura cu cei de la apele române, am făcut demersuri la Institutul Național de INHDA pentru a face un studiu și pentru a obține autorizații de la apele românii provizorii. Și uite așa ne învârtim pe banii noștri într-un cerc vicios. Garda de Mediu, la comandă politică, evident, a trecut la amendarea companiei Apaserv. Autoritățile publice locale se încurcă între ele, cel puțin în cazul captării de la Pildești. Primăria Roman a cerut Consiliului Local să aprobe cumpărarea terenurilor de la Dulcești, dar cum fostul primar de Cordun, Adrian Diaconu, s-a pus de-a curmezișul cerând o sumă exorbitantă pentru aceste terenuri, Consiliul Local a respins hotărârea. Pe de altă parte, terenurile respective nu pot fi cumpărate pentru că nu au cadastru, iar proprietarii lor nu au bani să facă acest lucru. Legea nu permite ca toate autoritățile să plătească și cadastru.